Salutare! Este vineri, așa că hai să începem. Astăzi vă face un top 9 ce să faci, sau mai degrabă ce să nu faci ca să nu superi o fată. Cu toții știm că sunt sensibile, sunt astea, se supără foarte, foarte des. Așa că pentru ideile astea i-am cerut sfatul prietenii mele, Andu, pentru că ea știe cel mai bine cu ce anume o supăr. Oricum, acest top nu este, nu este numărul de la 1 până la 8, adică pe primul loc fiind cea mai rea și pe locul 8 fiind cea mai nedură chestie care putea să faci unei fete. Este pur și simplu, sunt numerotate, nu am vreo noimă numerele de la ele. Deci, ea a zis că pe primul loc ar fi să nu o minți. Ne presupun că are multă logică și presupun că știați deja că nu trebuie să minți o fată, pentru că indiferent cât ai încercat să asculti adevărul, ea la un moment dat va afla și dacă află va deveni mai rău. Și într-o minciună presupun că tu, ca băiat, o vei da în altă minciună și se va strica totul mult mai rău decât era prima dată. Pe locul 2 ar fi nu o jigni. Bine, nu o jigni foarte rău. Adică sunt băieți și fete care sunt prieteni și au glume între ei de genul du-te în pula mea sau fă sau... Dar alții sunt glume prietenești. Acum nu înseamnă că tu trebuie să o faci, bă, tu-ți morți mătii. Că fata aceea poate chiar s-a supărat. Oricum astea sunt idei, dar diferă în funcție de fată. Unele poate nu se supără de la chestia asta, poate altele se supără. Acum asta apar n-am cum e. Pe locul 3 ar fi nu o face să aștepte. Bine, și asta era logic, adică bine, acum din nou sunt împărțite. Unele fete nu se supără pentru câteva minute, prietena mea de exemplu se supără dacă întârzi câteva secunde. Și începe cu mesajele să mă sune că unde ești, că ce faci. Și din asta se va ivi neapărat o ceartă, indiferent ce îi face. Pe locul 4 ar fi nu o grăbi. Asta merge cam așa. Dacă știi că nu ești o persoană care așteaptă, care e răbdătoare, nu merge cu ea la cumpărături sau oriunde altundeva. Pentru că inevitabil ea se va uita, va mai găsi ceva, se va uita și în altă parte, dar stai că acolo e mai drăguț, da. Și la un moment dat te vei enerva, se va enerva și ea după și se strică tot. Pe locul 5 ar fi nu o compara cu alte fete. Ea, la fel, nu-i place să fie comparată cu alte fete și presupun că la multe fete, cred că cam la toate aproape, nu le place să fie comparate cu alte fete și spun ai țâțele mai mici decât aia are curul mai mare ca tine, tu ești grasă, ai slabă. Comparațiile astea nu se fac pentru că nu-i place nimănui. Nici și ca nu cred că ți-ar plăcea să fii comparat cu un altul, păi ăla are pula mai mare, de exemplu. Ok, ar fi nu uita de ziua ei, nu e foarte grav, poate nu se schiată de bun prieten și na, poți să o dregi cumva asta cu ziua ei. Nu, asta nu e foarte grav. Nu îi spune că e grasă, asta ar fi la nou comparat cu alte fete, dar nu îi spune că e grasă, gen. Și în vreun moment poate chiar s-a supărat dacă o faci grasă, poate chiar nu-i place, poate ea se consideră slabă și tu o faci grasă. Nu îi strica părul. Acum e cam așa, dacă îi strici părul și te doar prieten, se va supăra. Dacă îi strici părul, dar ea te place, s-ar putea să iasă ceva bine. Și nu dă în ea. Din nou, astea sunt împărțite. Dacă fata e mai băiețoi, poți să dai în ea, va da și înapoi, poate chiar va da mai tare ca tine. Asta depinde de vârstă, de mai multe chestii. Păi cam atât și pentru azi, ne vom vedea vinerea viitoare. Salut!